Liderul Partidului Șorii Lanșor promite majorarea pensiilor și salariilor locuitorilor din autonomia Găgăuză începând cu 1 septembrie și nu în primii 2 ani de mandat al noului Bașcan ales, așa cum a fost menționat în programul electoral. Promisiunea a fost făcută de Lanșor în cadrul unei întrevederi pe care a avut-o astăzi cu Evgenia Guțul. Astăzi am avut o întâlnire cu bașcanul ales al Găgăuziei, Evgenia Guțul. Am fost informată despre situația social-economică gravă din UTA Găgăuzia și speranțele mari ale cetățenilor pe care le-au pus în echipa Partidului Șor. Evgenia Guțul ne-a rugat să identificăm soluții cât mai rapide pentru a realiza promisiunile electorale privind majorarea salariilor angajaților în sfera bugetară, dar și a pensiilor. Chiar dacă în programul electoral al Evgeniei Guțul se menționează despre realizarea acestei promisiuni în primii 2 ani de mandat, promit să găsim soluții astfel încât din 1 septembrie să majorăm salariile bugetarilor și pensiile din Găgăuzia. Promisiunile noastre nu sunt vorbe goale, ci acțiuni pe care le vom întreprinde pentru a face viața oamenilor mai bună. Evgenia Guțul, candidatul desemnat de Partidul Șor pentru funcția de bașcan al Găgăuziei, a câștigat și în cel de-al doilea tur de scrutin. Pentru ea a votat 27.376 de alegători sau peste 52% din totalul participanților la alegeri. Curtea de apel Combrat a validat rezultatele alegerilor bașcanului Găgăuziei, iar Evgenia Guțul urmează să fie investită în funcție. Liderul Partidului Șor, Ilan Șor, a anunțat un program de investiții de 500 de miliarde euro pentru dezvoltarea Găgăuziei, pe care promite să o transforme într-un plai de vis. Liderul formațiunii politice a mai subliniat că programul pentru Găgăuzie prevede majorarea cu 30% a salariilor bugetarilor, crearea 2 mari întreprinderi, precum și a 7.000 de locuri de muncă. De asemenea, este planificată construcția unui aeroport la Combrat, dar și modernizarea totală a infrastructurii.